Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte să începem, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru două vibrații, 22 și 23, să vedem ce mesaje putem descărca din mentalul colectiv. Vă rog tare mult să luați de aici lucrurile cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, mulțumesc tuturor celor care îmi sunt alături pentru mesaje, sprijin și suport, pentru că v-ați abonat și pentru că apreciați constant munca mea și aceste clipuri. Iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, te invit cu drag să faci parte din această comunitate. Poți aprecia clipul, te poți abona și poți reveni ori de câte ori simți nevoia. Să vedem așadar despre ce este vorba, dar înainte de toate vreau să fac câteva mențiuni. Am spus în citirea pentru această săptămână, poate nu ați auzit, că am ceva dificultăți cu YouTube-ul. Nu știu dacă toată lumea le are, însă clipurile de aceea apar așa de târziu pentru că durează foarte mult să mi le proceseze. Și să știți că nu am lăsat lucrurile să stea așa, am intrat pe chat cu cei de la Google, de la serviciul client, să le spunem așa, și mi-au spus că doar eu raportez această problemă. Ori mi se întâmplă doar mie și atunci fiind un caz izolat, pentru că au menționat ceva în discuția noastră și am prins screen-uri să dovedesc asta despre algoritm. Algoritmului nu-i place că eu grăiesc într-o formă diferită față de ceilalți lucrurile, ori pur și simplu ceilalți habar nu au ce se întâmplă în jurul lor sau poate nu au nevoie de subtitrări. În tot cazul, nu pot da drumul la clipuri până ce nu sunt toate subtitrările gata, pentru că voi mă urmăriți din diverse colțuri ale lumii și nu este corect. Cei din România ar putea beneficia de mesajele de aici, dar ceilalți nu. Sper să se rezolve, pentru că este și pentru mine foarte obositor. Am ce să fac cu timpul meu în loc să stau să mângâi laptopul când încarc aceste clipuri. Mă bazez și eu pe buna voastră înțelegere și pe dorința voastră de a fi în primul rând voieni și vă bine, pentru că ăsta este mesajul de aici. Dacă voi sunteți bine, eu sunt bine și invers. Noi toți, la nivel de colectiv, tranzităm acum această perioadă foarte încărcată de lucruri necunoscute, ca să le spun așa, și trebuie să avem forțele unite, altminteri nu vom reuși. Suntem un colectiv și unul fără celălalt nu putem. Se schimbă și noi nu putem opune rezistență, totul este ciclic, toate aceste probleme s-au mai petrecut acum 100 de ani, acum 200 de ani și așa mai departe. Și da, vă puteți întoarce la aceste citiri oricând doriți voi. Nu le fac pe date, le fac pe vibrația numerelor în funcție de atributele pe care le-a descris în cartea sa Richard Rudd, în cartea Cheile Genelor, pentru că dacă aș rămâne pe date, aș rămâne și blocată în spațiu și în timp. Nu vreau să folosesc timpul ca unealtă în previziunile pe care le fac și vă spun și de ce. Am spus ieri la un grup, acum spun pentru toată lumea să mă auziți. Uitați-vă la ceas și vedeți. Și dacă este ora 5, dacă este ora 2, 12, etc., cine a spus că aceea este ora 12, 5 și așa mai departe. Dar această lună, dar această zi. Știți că sunt fel și fel de clipuri pe internet care spun: suntem în luna septembrie, sept e de la 7, nu de la 9. Octombrie, oct e de la 8, nu de la 10. Noiembrie, de la 9, nu de la 11. Decembrie, deci, 10, nu de la 12. Așa că nu vă mai blocați și nu mai luați drept etalon ce fac unii și alții pe internet, că X face în citirile sale așa. Pentru mine este irelevant. Irelevant cine ce copiază, cine pe cine copiază. Pe mine aceste bazaconii nu mă interesează și cei care vin în mod recurent aici lângă mine știu. Nu mă interesează nici cine se uită, nu mă interesează nici dacă cineva copiază, nu mă interesează nici dacă cuiva nu îi sun pe plac, pentru că astea nu sunt vremuri pentru așa prostioare. Astea sunt vremuri serioase în care trebuie să ne asumăm responsabilitatea asupra propriei noastre vieți. În această perioadă, pentru aceste două vibrații, respectiv 22, avem atribute precum grație, bunăvoință, dar și dezonoare. Alegere. Către ce vibrație vrei să te îndrepți, pe ce vibrație stai, pe grație și bunăvoință sau pe dezonoare. Respingi tot ceea ce se întâmplă în jurul tău. Este ultima zi cu soarele în balanță, acolo lângă nodul sud. Cumva
ai acum oportunitatea să extragi din trecutul tău, din deciziile tale, ce este mai bun să vezi, să înveți sau să te gândești, am învățat, am înțeles, nu am înțeles. Iar pe 23 avem chintesență, simplitate sau complexitate. Îmi este clar, scurt și la obiect ce am de făcut sau nu. Chintesența, ce sunt eu? Sunt energie. Nu sunt nume, nu sunt prenume, nu sunt nimic, nici cetățean al țării X, nu sunt. Toate granițele, limbile vorbite, etniile, etc., sunt programări. Trebuie să ieșim din ele și să ne vedem ca un colectiv, ca o mare bulă de energie care încearcă să depășească sau trece printr-o perioadă de tranziție această etapă în care ne regăsim. Sigur că jocurile de putere, pentru că intrăm pe sezonul Scorpionului pe 23, vor lua amploare. Posibil să auzim despre tot felul de lucruri, cum sunt și cele din America, cu P. Diddy și cu toți care fac ritualuri, cu copii, răpire, etc. Dispar atâția oameni zilnic din lumea asta și nu-i mai găsește nimeni. Evident, uitați-vă la scandalul din America. Dar dincolo de acel scandal, este clar și limpede pentru toată lumea că ceva este în neregulă în lumea în care trăim sau încă nu? Ne mai cantonăm, ne mai blocăm în lucrurile astea mici și mărunte sau ajungem să vedem imaginea mare de ansamblu? Da, vor apărea în permanență personaje care au un rol la nivel social și anume acela de a te manipula sau de a-ți atrage ție atenția asupra unor lucruri care nu au nimic de a face cu întreaga creație. Alegerea ne aparține. Două grupuri. Pachetul acesta galben sau pachetul acesta albastru, unul are soarele, celălalt are stelele. Stelele și soarele, voi vă alegeți cu ce rezonați și să vedem despre ce este vorba astăzi. Vreau și o carte, oracol, sau mai multe, nu-mi planific niciodată, nu stau în nicio normă, în nicio carte, în nicio regulă. Le resping pe toate. Sensul vieții tale, lucruri care sunt de real impact în viața ta, se petrec în aceste zile cu tine sau apar în viața ta pentru ca tu să ajungi acolo unde îți este mai bine, pentru ca tu să fii protejat. Fluturele, numărul 11. 11 înseamnă întuneric sau lumină, alegeri, sau poate fi această stare de echilibru, sau poate fi ieșirea din dualitate, perspectiva înțeleptului, a eremitului, foarte, foarte înaltă. Pe numărul 11 avem și justiția, o situație care se schimbă în favoarea ta. Ești luat din punctul A și dus în punctul B, de situații, cadre, contexte, oameni, diverse provocări. Chiar dacă îți displace, te vei duce acolo unde ți este bine, prin anumiți factori din exterior, prin anumiți actori din scena vieții tale. Poate vrei să opui rezistență. Scorpionul, de regulă, controlează sau vrea să te țină controlul asupra lucrurilor. Și uite că nu mai trebuie să controlezi anumite situații. Cu sau fără voia ta, viața ta exterioară se poate schimba în favoarea ta. Justiția, ceva corect ți se întâmplă, rezolvi ceva ce ai așteptat. În relațiile tale de tot felul, relația ta cu societatea, relația ta cu ai tăi copii, cu familia, cu locul de muncă, cu lumea materială, cu partenerul de viață, cu părinții, cu casa părintească, cu mâncarea, cu tot ceea ce te gândești tu acum sau nu te gândești. Ceva în legătură cu relația ta. Pentru unii s-ar putea să apară aici discuția despre divorț, alții dintre voi s-ar putea să vă întâlniți partenerul vieții, omul alături de care frecvența ta să rămână una ridicată pentru ca tu să poți ajunge acolo unde îți dorești, unde ți este bine, unde te poți dezvolta sau pentru a fi ferit de acest cadru social dăunător, pentru că, da, trăim într-un ciclu de autodistrugere. Pentru alții dintre voi poate fi împăcarea, poate fi medierea, da, unui divorț sau împăcarea, armonia în casa voastră, în relația voastră de cuplu. Împărăteasa, regina de cupe, foarte multă iubire pentru voi aici și 2 de monede, ca și în citirea pentru această săptămână, alegeri pe care le poți începe acum.
Împărăteasa este tot ce iubești tu, tot ce ai tu mai de preț, toate lucrurile bune de care poți avea parte. Este mama, este femeia, pe locuri și amanta, dar nu văd acest context acum. Sau poate, cine știe, vă regăsiți în așa situații. Poate fi un proiect nou, poate fi o viață nouă, poate fi o casă nouă, poate fi o căsnicie, o căsătorie. Regina de cupe este iubitoare, este iubirea, divinul feminin la superlativ și alegerea de a ne orienta atenția către ceea ce iubim, ce este bun și funcționează în viața noastră. În zona relațiilor poți primi declarații de iubire sau ești cumva confuz și foarte emoțional. Atenție că Scorpionul este și pătimaș, vine și cu foarte multă intensitate, pasiune, mister, dar și cu obsesii. Regina de cupe poate avea acest dezavantaj al manipulării și poate juca aici un rol, poate fi un joc de putere prin care să fii atras, cineva să spună dacă nu faci ca mine nu mă iubești, să fii condiționat și tu ai acest rol să spargi, da? O condiționare, să ajungi la simplitate. Nu mă poți condiționa într-o relație de iubire, să-mi spui dacă nu fac asta, nu te iubesc. Lucrurile sunt mai simple de atât. Mă iubești sau nu? Mă iubești. Se simplifică ceva pentru tine aici în urma unei decizii. Trebuie să alegi ceva. Cei care sunteți în relații deja formate, poate fi vorba despre casa voastră și casa părintească, familia voastră și mama voastră. Poate fi influența unei energii feminine aici care te ajută într-un sfat, care te ajută pe tine, ține partea. Este o femeie aici care este de partea ta sau iubirea este de partea ta, o frecvență înaltă la care tu te poți alinia, te scoate dintr-o încurcătură. Soarele, să știți că în această perioadă este atacat de Pluto, adică este tensionat, este împuns, ca să spun așa, să mă înțelegeți voi. Soarele ești tu. Pluto este transformarea vieții tale, transformarea ta. Se schimbă aici ceva și se echilibrează. Poți fi luat de lângă niște oameni care te condiționează în relațiile de iubire și ți se poate reda libertatea. Sau poți întâlni un partener care ți este ție potrivit acum. Pot fi niște treburi financiare, pot fi niște schimbări importante în relația ta, în viața ta de cuplu care se petrec în acest moment și care sigur că au un impact major. Când vine vorba despre viața ta la nivel general, nu este doar ceva de moment. Pe 23 avem înalta preoteasă și împărăteasa, uite, ceva necunoscut, o șansă care apare de nicăieri, niște informații care apar de nicăieri. Primești un cadou formidabil, primești un sfat care te ajută pe tine să te echilibrezi, să fii bine, să corectezi ceva. Asul de spade, comunicarea, o declarație de iubire, ești venerat, ești venerată. Cineva spune, ești totul meu. Poate fi vorba despre curajul de a face niște lucruri, poate fi vorba despre o discuție foarte pasională, despre pasiune multă, despre sărutări, despre intensitate. Aici avem 5 de cupe, despre a nu mai regreta ce am avut și ce am pierdut. Exact așa este această zi. Vorbim despre dezonoare. Ți-ar putea ca tu să iubești pe cineva care nu te merită și atunci energia din acest moment te scoate din această relație sau îți dă de ales în funcție de ce vrei tu să faci pentru a putea ajunge din nou să crezi în iubire și să ai parte de o altă relație. Poate fi vorba despre o comemorare, poate fi vorba despre o recuperare. Aici este o tristețe, îți pare rău de ceva anume și uite, dacă ai rămas așteptând, dacă ai rămas blocat, acum te poți debloca. Acum se poate realiza pentru tine ceea ce tu îți dorești cel mai mult. Discuți, poți cere ajutorul cuiva, discuți despre durerea ta cu cineva sau ar trebui să discuți ca să nu te încarci prea tare emoțional. Și soarele, cineva îți face bine aici, ceva îți face bine aici. Sau tu ar trebui să te orientezi pe lucrurile care contează, pe lucrurile bune din viața ta. Este foarte multă energie feminină aici. În zona planului financiar, îți pare rău după ceva sau ți-ai iubit meseria, poate acum ești la pensie și te simți ca și când nu mai ai nimic de făcut.
poate ești acum în punctul de a te pensiona și este mai puțin din punct de vedere financiar decât ai așteptat tu și te simți devalorizat, neapreciat. Poate fi vorba despre o soluție la o problemă foarte complexă. Ceva se soluționează acum și ai așteptat mult, ai avut multă răbdare sau este ceva ce te-a afectat foarte tare sufletește, care acum se soluționează. Este soarele aici, da? Din nori iese soarele. Vezi lumina, vezi calea. În loc să mai stai pe loc, în această stare de tristețe, vei vedea că ai un drum care poate este lung de parcurs, dar prin care poți rezolva niște lucruri. Poți ieși din această stare. Chiar dacă trebuie să faci niște lucruri singur, vei reuși. Poate fi vorba despre o mică pierdere financiară, dar recuperezi acele lucruri, nu te îngrijora. N-ai pierdut nimic. Chiar dacă ai pierdut ceva acolo, banii aceia, dacă sunt pentru tine, îi recuperezi. Casa, căminul, ceva decizii importante care poate au legătură cu părinții tăi sau cu tine. Poate fi aflarea unei vești despre nașterea cuiva, despre căsătoria cuiva, aflarea unor vești despre o supărare a cuiva și tu cu o vorbă bună ajuți această persoană să se vindece și să se regenereze. Avem un 10 de bâte. Poate fi vorba despre foarte mult efort fizic pe care îl depui, despre ceva supărări la locul de muncă, despre oboseală, despre o rutină foarte încărcată și despre posibilitatea de a-ți lua o mică vacanță, un mic concediu. Iar aici avem 4 de bâte, pentru că vei sărbători. Pentru alții dintre voi este vorba despre o graniță, despre faptul că nu sunteți acasă sau sunteți foarte mult pe drumuri și nu petreceți suficient timp acasă cu ai voștri copii, cu familia voastră. O veste foarte bună care ți intră în casă, o veste foarte bună despre casa ta, vești foarte bune la nivel financiar. Este o regenerare, așa cum am spus, și va ține fix de modalitatea în care abordezi tu viața, de modalitatea în care tu gândești acum să rezolvi. Cu cât ești mai stresat, cu atât va fi mai complex și mai greu de rezolvat. Cu cât ești mai relaxat și iei lucrurile cu mai multă simplitate, cu atât îți va fi mai ușor să rezolvi. Exact așa îți spune energia. Pe de altă parte, se încheie o perioadă dificilă. Ai stat cu sufletul la gură foarte mult timp, dar mai ai puțin și rezolvi. Și rezolvi bine. Uite, casa ta, căminul tău, familia ta, locul tău de liniște, locul tău de odihnă, starea ta de prosperitate. Sunt lucruri care se rezolvă și se vor rezolva foarte ușor pentru tine. Să vedem ce ne spun și talismanele, dar nu înainte de a lua o carte și pentru partea aceasta financiară cu banii. Criptomonede. Banii se schimbă, ar trebui să te pregătești tu pentru a nu pierde banii pe care i-ai agonisit, să faci o investiție sau să te documentezi cum să faci o investiție de viitor. Poate achiziția unei case este recomandată sau poate să înveți sau să vorbești cu un specialist pentru a vedea noi modalități de investiție, noi modalități de lucru la nivel financiar care îți sunt necunoscute, ne sunt necunoscute, dar a venit timpul pentru că altfel suntem expuși la niște pierderi, la o inflație foarte mare. Poate fi vorba despre a face bani online. Aici, din nimic să faci bani. Și sunt oameni care fac așa ceva. Hai să vedem ce spun talismanele. Surprize plăcute și vești care te bucură. Uite, se schimbă o situație. Dacă ești supărat, nu rezolvi. Nu rezolvi. Dacă ești optimist, vei rezolva mai repede. Uite, vești și din străinătate sau sunt pur și simplu soluții. Îți pui bazele, ancora, stabilitate, casa ta, locul tău, familia ta. Trebuie doar să prepari, să ai grijă ce spui, cui spui și cum faci aceste lucruri. Justiția din nou. Niște chestiuni legale, luptă pe cale legală sau întocmește niște documente. Mai interesează-te odată. Ești minunat, ești grozav. Complimente.
complimente, cineva te complimentează, ești apreciat la locul de muncă sau pur și simplu vei avea o voce, vei avea putere să îți spui punctul de vedere pentru tot ceea ce are legătură cu existența ta. Pentru unii dintre voi este important să vă faceți un set de analize sau să vă verificați voi corpul, simptomele, să nu ignorați. Niște reparații în casă sau niște reparații la mașini. Poate lucrați în domeniul acesta logistic sau poate sunteți alături de cineva, ați mers să vedeți pe cineva într-o călătorie și nu este ultima dată când veți merge acolo. Este un început, este oaza voastră de liniște. Când ajutați pe cineva, vă ajutați pe voi. Liniștea, trebuie să fiți din ce în ce mai liniștiți, din ce în ce mai calmi și foarte lucizi mental în perioada ce urmează. Veți vedea tot ce apare și tot ce se întâmplă în lume. Ai tendința să fii când pesimist, când optimist, când pesimist, când optimist. Încearcă să găsești un echilibru. Uite, ai de lucrat mai mult la tine, la locul de muncă pare să fie armonie sau poți aduce armonie, poți fi liniștit, poți fi mulțumit cu munca ta. Nu te lăsa, un miracol, și aici este Venus, împărăteasa, un miracol, se naște un miracol. Ori este o sarcină, ori pur și simplu se învârte roata în favoarea ta și ai parte de mult noroc, se schimbă o situație, este un noroc, noroc pur și chiar, focul cosmic, se înfrumusețează ceva. Mai ai puțin de așteptat și vei rezolva, trebuie să contribui și tu la acest miracol, și tu. Ceva, chestiuni de sănătate de care scapi, atenție, atenție că norocul ți-l faci singur, o veste bună, da? Te aranjezi, ești radiant, cineva te complimentează, de asemenea, fii atent la ce auzi, s-ar putea ca informațiile să fie false sau alterate. Avem aici Vărsătorul și Fecioara. Tot ce are legătură cu sănătatea ta, cu ce se întâmplă în rutina ta, la locul tău de muncă, dușmanii declarați, atenție, că sunt aici niște oameni pe care tu îi vezi ca niște dușmani, dar pe de altă parte lor nici nu le pasă. Adică s-ar putea ca tu să te lupți cu un munte și muntele să nu te vadă. Încearcă să te liniștești, nu te mai gândi la așa ceva. Pe de altă parte, animalele de companie sau poți face bani din mediul online. Poate cineva are nevoie de acest aspect. Este vorba despre tehnologie, este vorba despre perioada ce urmează la care trebuie să te adaptezi. Pot fi niște cursuri, pentru alții dintre voi este vorba despre viitor. Rutina ta de acum, acțiunile tale de acum îți vor defini viitorul. Trezește-te și fii foarte atent și foarte lucid la ce faci, pentru că poți avea tot ce-ți dorești. Dar trebuie să eviți această stare de agonie, de tristețe. Ce a fost, contează ce este acum pentru a avea parte de ceva mai bun în viitor. Și SOS, ceva ce are legătură cu un semnal. Ori primești un semnal care te ajută pe tine să-ți revii, ori atenție la niște lucruri pe care le ignori, ori poate ești implicat în politică, uite că în România are legătură cu aceste lucruri. Tot ce vedem, tot ce auzim este un joc. Totul, din punctul meu de vedere. Fiecare e liber să creadă ce vrea. Din punctul meu de vedere, totul este un joc, o scenă, un teatru. Apoi, o dublă confirmare că poți relua ceva. Cineva ți se alătură, dar tu ești cel care decide, nu persoana respectivă. Tu ești cel care va trage sforile, tu ești cel care va conduce mașina. Tu. Poate fi ceva legat de o retrocedare veche, poate fi ceva legat de niște drepturi, de ceva ce ți se cuvine, la care acum ai acces. Așa cum am spus, pentru unii poate fi partaj, pentru alții dintre voi poate fi evitarea unei separări, să știți. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi grozavă. Merg către următorul grup. Dacă ați ales acest pachet cu stelele, să vedem ce putem face zilele acestea pentru a vă fi bine. Închizitorul și numărul 12. Întreabă-ți intuiția, vrei să afli ceva, ai încredere în tine. Dacă ești suspicios, ai încredere în tine. Dacă simți ceva, așteaptă puțin, nu acționa.
Poate fi cineva care te presează foarte tare sau ai grijă ca tu să nu fii foarte insistent într-o anume privință. Nici nu contează la ce anume fac referire aici, să nu vrei ceva în mod deosebit, să nu insiști într-o anume direcție. Fii foarte, foarte atent. De asemenea, numărul 12 este al spânzuratului. Este un moment foarte bun pentru introspecție. Este o perioadă foarte bună în care să încerci să extragi esențialul dintr-o anume provocare, să încerci să găsești un răspuns. Dacă ești în căutarea unui răspuns, vezi că îți scapă niște informații sau trebuie să vezi puțin problema diferit. Încearcă să te uiți și în celălalt unghi. Vezi, aici personajul acesta este orientat către partea stânga mea. În partea dreaptă este viitorul. Te axezi foarte mult pe trecut și rămâi în acest matrix de 12, rămâi prins în roată. S-ar putea să fie nevoie să o iei de la început. Voi veți ști fiecare dintre voi ce înseamnă început. Nu te teme dacă trebuie să o iei de la început. Asta spune Scorpionul. Regenerare. Orice experiență în plus este o experiență bună, te duce pe tine la chintesență, te duce pe tine la origine. Poate fi vorba despre faptul că cineva te-a judecat greșit și poți să-ți faci dreptate acum sau se întâmplă lucrurile în așa fel încât să fie făcută dreptate. Vise. Poate fi aici ceva legat de planul astral, ceva legat de lumea viselor sau să fii foarte extrasenzorial în perioada ce urmează și să înțelegi multe lucruri, să descoperi multe lucruri. Poate fi vorba despre faptul că vrei să faci ceva în viitor, dar ești orientat foarte mult pe trecut sau nu poți să faci altceva sau să ai parte de altă viață cu obiceiurile din trecut și trebuie să le înțelegi. Aici avem vegetarian. Trebuie să-ți înalți frecvența. Treaba cu veganismul, să spunem, cu cei care sunt vegetariani, este bună în esență. Pe lângă faptul că noi nu ar trebui să mâncăm nimic, ci să ne hrănim cu energie de la soare, cu plasma, dar nu cu plasma sângelui, cu aer, să-i spun așa ca să mă înțelegeți voi. Cel mai apropiat de frecvență înaltă este într-adevăr veganismul sau să fii vegetarian. De ce? Pentru că plantele sunt prima sursă bună de hrană pentru noi și apoi animalele. Animalele se hrănesc și ele cu plante. Ideea este că atunci când îți urci foarte tare frecvența, când ești foarte sclipitor așa ca un licurici, atragi atenția unor entități fizice sau juridice asupra ta. Sau atragi atenția unor frecvențe din astea care vin și te căpușează. Și când tu ai o lumină foarte, foarte mare, trebuie să ai și o protecție pe măsură. Asta înseamnă. Iar pe de altă parte, atenție la sănătate, la proteina animală, la enzimele pe care noi le avem în digestie sau în perioada ce urmează ar trebui să faci un pic de fasting, să ții un pic de post, să încerci să elimini un pic din dieta ta proteinele din sursa animală, pentru că al tău corp are nevoie de mai multă energie să se regenereze, mai ales dacă ești după o condiție medicală, dacă ești în refacere. În momentul în care corpul digeră carnea, spre exemplu, este slăbit, pune energie și forță în digestie și nu se poate regenera. Să vedem mai departe. 7 de bâte. Judecata. Regina de monede și 9 de monede. Frumos, foarte frumos. Poți trece peste niște lucruri. Dacă cineva te judecă, vei avea tendința să îi arăți tu lui cine are dreptate. Dă-i pace, lasă-l în pace, țineți vibrația sus. Pentru că tocmai am explicat, cu cât tu vei străluci mai tare, cu atât persoana respectivă va veni mai tare peste tine. Simplu, nu? Foarte simplu. Fii tu bine cu tine, nu încerca să spui nimănui nimic, să demonstrezi nimănui nimic, pentru că te va ajuta în această perioadă Pluto să te transformi. Să fii tu bine în casa ta, cu conștiința ta, cu sufletul tău, fără să mai încerci tu să faci dreptate prin lume, pentru că foarte mulți sunt carcase goale. Exact așa. Fac ce fac conform programelor instalate de la naștere și n-ai cu cine vorbi, te lupți cu munții,
cu morile de vânt. În altă ordine de idei, în zona relațiilor, este, atenție, o predispoziție să fie un fel de alarmă falsă sau de subiectivism în perioada ce urmează și sigur că acest sezon al Scorpionului tinde să ne facă să controlăm obsesiv niște lucruri, să fie ca noi, luptă pentru putere, emoții amplificate, dar și exagerate. Și energia îți spune, ai grijă să nu intri în lupte pentru putere, nu chestiona, nu te crede mai bun decât celălalt, ci fii tu liniștit cu tine însuți, ține vibrația sus pentru că lucrurile se vor remedia de la sine. Nu te băga în spațiul celuilalt personal pentru că vei atrage după tine și lucruri care îți vor displace și nu vei câștiga nimic din povestea asta. Cei care sunteți în relații deja formate, își revine ceva la normal aici. Este o săptămână mai calmă, mai liniștită, în care lucrurile capătă sens sau intră pe un făgaș normal. Cei care sunteți singuri, atenție că există aici ceva din casa părintească. Ori ați fost învățați de mici și am foarte multe exemple din lucrul în privat, în sesiuni private, în care copiii, când erau mici, erau învățați să nu facă X, că bărbații sunt nu știu cum, că femeile sunt nu știu cum, că nu trebuie să te căsătorești până ce nu te afirmi, până ce nu ai un statut, să ai tu banii tăi, etc. Deci toate convingerile acelea din copilărie se reflectă în viața ta de adult și nu știi de unde ți se trage singurătatea, incapacitatea de a avea o relație, de ce poate, nu știu, unii oameni nu se apropie de tine, etc., etc. Pentru că tu ai rămas blocat într-un sens, într-o direcție, în îndeplinirea unor lucruri care ți-au fost transmise în copilărie și dacă n-ai reușit, tu ești încă acolo în încercarea de a executa programul care ți-a fost transmis în casa ta. Poate fi vorba aici despre o împăcare cu o energie feminină, poate fi vorba aici despre respect, impunerea respectului, dar într-o formă foarte, foarte grațioasă, foarte elegantă. Prin bunăvoința cuiva sau prin bunăvoința ta lucrurile își reintră în normal. Cei care sunteți în perioada de separare, aici este o luptă puternică de afirmare. Uite ce bun sunt, uite ce ai pierdut. Cine te-a pierdut, a pierdut. Tu câștigi. N-ai pierdut tu nimic. Ai câștigat timp liber. Trăiai în casă, uite cum ar veni cu dușmanul. Nu spun că la toți s-a întâmplat așa. Unii dintre voi. Avem aici un 4 de monede. Știi că poți să reușești. Energia acestei săptămâni îți spune, știi că poți să reușești sau dacă vrei să reușești să se schimbe ceva, să te simți stabil și în siguranță, luptă puțin, acționează, fă ceva. Zece de bâte, ca și la celălalt grup. Oricât de greu ți-ar fi, stai liniștit că îți revii. În zona planului material ești foarte obosit și trebuie să fii foarte lucid, ori ți-e mintea foarte obosită din cauza că ai treabă și la locul de muncă și acasă, ori este vorba despre niște discuții interminabile pe care le porți la locul de muncă sau este pur și simplu haos acolo și tu vrei mai mult spațiu. Poți traversa această zi cu foarte multă liniște. Fă ce poți și ia lucrurile încet, încet și le faci așa cum îți este ție potrivit, sigur că responsabil și serios, dar încearcă să nu te mai încarci cu problemele celorlalți, pentru că aici s-ar putea să fie oameni care vin constant către tine și să-ți tot spună niște lucruri, dar care pentru tine nu au relevanță și nimic bun de adus. În zona sănătății, atenție la rutină. Fiți foarte atenți la rutina voastră, pentru că rutina, obiceiurile și gândurile vă pot îmbolnăvi. Voi singuri în această perioadă vă puteți regenera și vindeca. Aveți curaj să visați mare. 10 de monede, vă intră salariile unora dintre voi, vă intră niște bani în perioada ce urmează și vă veți simți mai bine, se regenerează niște lucruri la voi în casă, unii dintre voi munciți mult, dar sunteți și remunerați pe măsură, pentru alții dintre voi este foarte importantă perioada aceasta și energia din casa a 6-a și a 7-a, ceva legat de animalele de companie, regenerați-vă, nu vă dați toată viața pentru bani,
lăsați-le și așa, aveți și unde să stați și ce să mâncați. Important este să aduceți acest aport de echilibru în viața voastră. Poate fi vorba despre niște bunuri materiale ale familiei voastre pe care le recuperați sau care vi se cuvin și acum vi se alocă. Poate fi vorba despre descoperirea unor informații la nivel energetic, la nivel fizic, care au legătură cu familia voastră și pe voi vă ajută și vă întregesc. Pentru alții dintre voi, atenție să nu faceți chestiuni de genul ultimatum. Dacă nu mă respecti, eu plec mai bine singur. Regina de spade înseamnă divorț, iar 9 de monede singur, mi-e bine singur. Sau poate v-ați supărat, poate vă ajunge, poate v-ați săturat unii dintre voi și a venit vremea să luați în considerare și o viață pe cont propriu pentru a ajunge la sensul vieții voastre, pentru că aici, oricât de mult ați vrea voi să schimbați lucrurile, nu mai pot urca, nu se mai pot dezvolta armonios pentru voi, în funcție de cazuri. Uite, cineva, oricât de mult ați vrea voi să intervină sau să se schimbe, nu poate să o facă. Depinde. Hai să vedem și la nivel financiar ce spune săptămâna, deși văd aici că este bine. Unii dintre voi sunteți îngrijorați pentru copiii voștri. Vreți să-i scoateți cumva din situații, să-i ajutați să fie bine. Aici este tensionare, retragere sau demisie. Din nou, nu aș demisiona fix săptămâna aceasta sau în perioada aceasta. Aș gândi liniștit, da? Uite, oricât de greu mi-ar fi, aș aștepta să-mi iau salariul. Pur și simplu asta văd, asta vă spun. Să vedem ce ne spun și talismanele. Suntem ceea ce credem că suntem. Vedeți că vă hrăniți unii dintre voi cu o iluzie. Atenție la aceste lucruri. Este un moment foarte important din existența voastră în care să fiți foarte realiști. Aici este relația dintre o mamă și un copil. Așa cum am spus, gândiți-vă la casa copilăriei, de unde ați preluat niște lucruri, dar gândiți-vă de asemenea și la ce puteți face diferit. Vă puteți ajuta în această săptămână părinții. Iubire, o șansă, ceva foarte bun de care puteți avea parte în zilele ce urmează, succes, bani și fericire. Întotdeauna veți avea alegeri care vă vor duce către bunăstare. Nu veți rămâne nici pe drumuri, nici fără mâncare. Uite, vibrație înaltă, sus vibrația, țineți-vă sus vibrația, nu vă lăsați căpușați de evenimente sau de oameni care ceva mai bun de atât nu au de făcut. Ești favoritul meu, sănătatea, bunăstarea. Pe de altă parte, ceva crește. Dacă aveți un talent, puteți să-l explorați pentru că se poate dezvolta foarte frumos. Șansa și norocul chior, nebunul și roata destinului. O oportunitate care are legătură cu străinătatea, cu legea, cu tot ceea ce ține de studii, de credință. Da? Tot ce ține de aceste informații, pentru voi acum poate veni, uite, de dogmă, vi se pot schimba credințele, puteți schimba ceva ce are legătură cu actele, cu judecata, cu legislația, cu străinătatea, cu niște acte de acolo. Ai toate ingredientele să rezolvi ceva, nu te da bătut, credința ta este foarte puternică, roata destinului, o bucurie. Se întoarce ceva în favoarea ta, se echilibrează ceva pentru tine. Tu trebuie să contribui la asta, ești direct responsabil pentru bunăstarea ta. Aici este un unicorn, o veste foarte importantă care te bucură. Niște amintiri, nu mai trăiți din amintiri. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc, știți cântecul. Centrați-vă pe ceea ce este bine. Ai rețeta să reușești. Aici este un castel, o casă, prosperitate, abundență, cum vreți voi să-i spuneți. Și ai și harta. Trebuie doar să depui efortul de a face drumul către comoara ta. Cineva își găsește direcția către tine, uite, se uită îndeaproape la tine. O persoană care este pe punctul de a acționa. Un noroc, numărul 6, armonie domestică, iubire, bani. Toate aceste lucruri. Fecioara, ca și la celălalt grup, ceva legat de sănătate, locul de muncă, rutină, dușmani declarați. Poate fi vorba și despre un mentor, poate fi vorba și despre animalele de companie. Ceva va epuiza foarte tare și vă puteți regenera.
acordați-vă timp și spațiu. Aici este un doctor, regenerați-vă. Doctor însemnând o persoană care te ajută, nu neapărat doctor, da? Ceva ce te ajută pe tine. Este un moment foarte bun să stai cu tine, să nu te forțezi. Roadele muncii tale oricum vin către tine. Un echilibru este foarte binevenit aici pentru tine. Zâmbete și voie bună, o mare bucurie. Veți avea parte unii dintre voi de o mare bucurie sau lucrurile se petrec în favoarea voastră. Cine râde la urmă, râde mai bine. Eu vă mulțumesc tare mult. Să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!